Tot mai multe femei vor să devină șoferi profesioniști. În Buzău, cel puțin, am putea spune că este o adevărată modă. Indiferent de pregătirea pe care o au sau de locul de muncă anterior, din ce în ce mai multe doamne vor să învețe cum să conducă un tir. Femeile susțin că pot controla mastodonții pe șosea la fel de bine ca un bărbat. Calmă și atentă, Elena încearcă să nu facă nicio greșeală lângă instructorul auto. Își dorește mult să obțină permisul și să plece în străinătate, ca să facă echipă cu soțul ei, care este șofer de tir. Acum vom trece pe banda 1 după ce s-a eliberat. Se câștigă destul de bine. Aici în țară e mai greu. Mi-au crescut copiii mari și vreau să-l fac un viitor... Elena are 43 de ani și a lucrat într-o fabrică de confecții timp de 10 ani. Nu mai are serviciu de câteva luni, așa că s-a gândit să se reprofileze. Așa că a ascultat sfaturile soțului. A spus, hai să încerc să dai și de profesioniști. Bineînțeles că prima dată am zis, da, se poate. Hai să încerci, că mai am colegi care au soții și nu se poate, trebuie, dacă au putut ele, de ce n-ai putea și tu? Da, mi-a fost greu prima dată. Elenei i-a fost foarte greu cu atâtea noțiuni de mecanică, dar a început să le înțeleagă cu timpul și a luat examenul teoretic fără nicio greșeală. Îmi place. Ce mi s-a părut mai greu, că e voluminos și nu mi-era teamă să mă încadrez. Am început să merg și eu normal, deci drept, pe lângă... Nu mai iau nici pe la bordură, nici... Exemplul ei este urmat de tot mai multe femei. E destul de greu pentru o femeie, dar dacă e un pic mai băiețoasă... Nu este greu. Iar instructorii spun că ele se descurcă, în unele cazuri, mai bine decât bărbații. Ei sunt mai, nu știu, încrezuți, dar în schimb nu pot demonstra ceea ce pretind. Așa că în ultimul timp chiar că e de lăudat această profesie pentru femei. Totuși, în județul Buzău, mai e mult până când femeile îi vor depăși pe bărbații care sunt șoferi profesioniști. Din totalul deținătorilor de permis conducere categoria C, adică 22.592 deținători, 122 sunt persoane sex feminin. Sub 2%, 1.85. În județul Buzău sunt 8 școli de șoferi care pregătesc cursanți pentru obținerea categoriilor C, D și E.